continuăm informațiile la zi. Așadar, știți foarte bine că astăzi o conducem pe ultimul drum pe doamna Roman. Avem deja imagini de acolo, vom avea un reportaj extins, dar reporterii noștri au trimis deja prin telefon imagini de la cimitirul Reînvierea, unde o vedeți acolo în mijlocul ceremoniilor comemorative se află Oana Roman, o vedeți cu îmbrăcată în negru, cu părul strâns. Este momentul în care doamna Roman a ajuns, trupul neînsuflețit al doamnei Roman a ajuns la cimitir. Un sobor de preoți a binecuvântat și a făcut tot ceea ce este creștinește necesar pentru a avea o trecere cât mai... O vedem și pe cea mică lângă Oana. Pentru cea mică sunt convins că este un moment de mare durere și încărcare sufletească. E un copil extraordinar, dar cu siguranță nu este ușor în această situație. Vedeți aici și alte imagini oferite de reporterii noștri de la fața locului. O să vedeți și pe Catinca imediat. Ce șoc este pentru noi să o vedem pe Catinca joi venit aici, în ziua în care n-am putut să transmitem direct din cauza unei situații tehnice neprevăzute. Am stat cu Catinca de vorbă, am povestit atâtea lucruri și iată a doua zi, o vedeți pe Catinca, o vedeți acolo, a doua zi, iată doamna Roman, chiar în noaptea aceea doamna Roman a plecat către cele sfinte, după o perioadă în care, deși îngrijită cu foarte multă atenție, nu mai era ușor și mulțumită strădaniei fetei sale Oana, dar și a Catincăi. O vedem și pe Catinca cu ochelarii aceia mari de soare negri. Tatăl Elenei Gheorghe, care știți foarte bine că este un preot și un părinte dedicat misiunii sale religioase, este printre cei care oficiază slujba la conducerea doamnei Roman pe ultimul drum. Acestea sunt imagini venite acum câteva minute la noi. Am preferat să vi le oferim chiar așa needitate. Vom avea imagini mai multe spre sfârșitul emisiunii. Înainte de focus vă vom transmite și alte imagini de acolo. Acum vedeți exact ceea ce s-a întâmplat acolo. Încă o dată îi mulțumim doamnei Roman pentru tot ceea ce ne-a oferit, în ceea ce a făcut pe această lume ca dascăl și ca om de media. Ne oprim aici cu